mi-a spus că probabil trebuia să se întâmple și asta și că dacă a fost să se întâmple acum, e foarte bine că s-a întâmplat. Și noi spunem același lucru. Motivul pentru care au venit să verifice proiectul nostru, sincer, nu știm pentru că nu ni s-a comunicat. Ceea ce, în schimb, știm este faptul că Organismul de luptă antifraudă al Comisiei Europene nu face altceva decât să reacționeze la solicitările pe care persoanele fizice le adresează Comisiei Europene, sau la sesizările, nu solicitările, ci la sesizările de neregulă pe care le adresează persoanele fizice și că fac asta de fiecare dată. Este obligatoriu. Deci orice sesizare este urmată de o investigație. Motivul nu ne-a fost comunicat. Nu avem niciun motiv să speculăm pe tema aceasta. Ceea ce putem să vă spunem este ceea ce au controlat și concluziile pe care le-au trecut în raportul de control la fața locului. Din nou, trebuie să spunem că concluziile raportului de control la fața locului nu presupun niciun indiciu direct al concluziilor finale ale raportului. Bănuiesc că raportul ăsta va deveni public într-o anumită zi, ca orice raport de control, și atunci ne vom dumiri cu toții de unde și până unde s-a ajuns la această formă de control. Până atunci constatăm doar că ei au fost interesați să vadă portul Consiliului Județean, au fost interesați să vadă catamaranul, au fost interesați să vadă proiectul de plajă al primăriei și o pensiune din zonă. Astea sunt complet neoficial lucrurile care m-au întrebat unde se află. Nu au vrut să fie însoțiți de un coleg de la Consiliul Județean. Au dorit doar să le asigurăm accesul la respectivele locații, iar în ceea ce privește pensiunea, întrebau dacă pot să găsească un număr de telefon pentru ea și sigur că i-am ajutat pe site-ul Consiliului Județean. După cum știți, există o bază de date cu pensiunile active din județul Caraș-Severin. Mi-am dat de pe site numerele de telefon care sunt trecute pe site. Mai departe nu știu nimic despre povestea asta și nici nu e, sincer, preocupat. Colegi, noi ne-am pus la dispoziție documentele proiectului. Veți primi sau ați primit deja materialul respectiv. Informațiile personale au fost să zicem, ascunse, înnegrite pe documentul noastră, pentru că veți vedea la sfârșitul paginii, la sfârșitul materialului, este un text în care e specificat ce este public. Pentru a putea scrie toată lumea, sau a înțelege toată lumea același
Cum era să spun o prostie care e împotriva principiilor mele? Spune. Păi, nu, vreau să spun că pentru a înțelege toată lumea același lucru. Principiul meu este că în momentul în care doi oameni ajung la aceeași concluzie, doar unul dintre ei gândește. E dictator. Da, deci... Nu, sigur, ajungem cu toții la concluzii diferite, dar măcar pornim de la aceleași date de intrare. Veți găsi aici informațiile pe care au dorit să le verifice la fața locului, informații pe care le-au verificat. Nu e niciuna dintre ele o informație ascunsă. Documentele astea, sincer vorbind, le-au avut înainte de a veni aici. Nu știu ce anume trebuiau să le vadă, pentru că le-au găsit la BRCT, au fost transmise de către noi la solicitare în ultimele zile, bănuiesc pentru ei. Acest catamaran și de operarea lui. Probabil că cu toții sunteți informați că există o intensă activitate de transport naval pe Dunăre în domeniul turismului. Există o piață concurențială în domeniul transporturilor pentru public. Sunt nave care așteaptă de-a lungul țărmului Dunării venirea turiștilor pe care se ia și se-i ducă în toate direcțiile. Această concurență masivă și acerbă pe piața transportului de turiști în zona Dunării, am încurcat-o noi cu catamaran. Singura navă care funcționează în momentul ăsta în zona Dunării și care poate să ducă oameni dintr-o parte în alta ca să vadă țărmul și de pe apă și nu doar uitându-se de pe uscat, este a Consiliului Județean. Nu există un operator naval, am avut dificultăți în a-l obține. Pentru o navă veche arată relativ bine, nu? Nu, haideți, nu mai insinuați atâtea. Textele care au fost scrise n-au spus exact, dom'le, nava este veche. A zis pe surse. Nu fac un reproș celor care au scris. Fac un reproș celor care au avut, cum să vă spun, stupiditatea să vă informeze. Pentru că nu cred că le-ați inventat dumneavoastră textele acestea. Ok, e adevărat, dar dacă și atunci, gândiți-vă la momentul în care veți mai primi din aceeași surse informații. Cazul să facem judecăți de valoare. Dacă avem nevoie de editor, de director, de redactor șef, știm de un să-i luăm, nu o să apelăm la noastră. Lăsați-ne pe noi să ne facem treaba noastră. Sigur că da. Mulțumim. Că dacă nu scriam despre asta, noastră, nu le-am anunțat. Nu ar fi scris că Olaf a fost la Rechița. Sunteți de acord cu mine? Pentru că nu considerați necesar să spuneți un lucru ca ăsta într-un moment... Sincer, nici nu știu dacă aveam voie să fac această conferință. Nu aveați voie să faceți. Este Olaf. Că dacă vine Olaf-ul la Rechița, că nu vine în fiecare zi. Și noi nici măcar n-am acuzat. Eu cel puțin n-am acuzat. Am spus doar ce era de spus, se pare... Iată, nava a ajuns în portul Pojejena în 2012. Asta cum se zice. Da. Asta este nava finalizată în șantierul Orșova, în momentul în care cei de la șantier încep să ne preseze să o luăm de acolo, că le ținem cheul ocupat. Și asta este nava în portul Pojejena în 2015, când începuse să opereze. Să vă dați seama că am încercat să organizăm și am și promis că vom face o vizită a presei pe navă și ne vom deplasa cu ea. Dar cu toții ați fost în sală când s-a luat decizia ca societatea Consiliului Județean care opera nava să
nu mai fie posesoarea contractului de comodat gratuit, ci nava să devină subiectul unei achiziții publice în momentul acesta. Acei 150.000 de lei pe care Consiliul Județean le-a dat societății Oriana erau ajutor de stat, atacul asupra hotărârii de Consiliu. Nu aduceți nimic aminte de lucrurile astea? Ba da, nu, eu v-am explicat Deci, de ce e normal să se scrie ce s-a scris atâta timp cât comunicarea e deficitară, atât în rest. E bine că faceți comunicarea asta cu era bine să fie înainte de a avea articolele și aveau alte rezultate, dar mă rog. E bun și acum. Eu am o propunere. Dacă mai există un astfel de subiect legat de activitatea pe care o coordonez eu în Consiliul Județean în acest moment, haideți să-l dezbatem înainte de a apărea sursele. Sigur, sursele dumneavoastră sunt legitime, nu trebuie să credeți tot ceea ce noi spunem. Dar haideți să vorbim și de la puterea la fiecare articol, să vă întrebăm, de multe v-am întrebat, dar la fiecare articol, să vă întrebăm pe dumneavoastră, nu știu cum să spun. Până acum n-ați spus niciodată ce s-a întâmplat în patrimoniu, la serviciul, la direcția. Nu mă pute patrimoniu. Cine e din Consiliul Județean? Nu, eu am făcut o propunere în nume personal. Nu, dar haideți să discutăm și lucrurile acestea. Nu s-a vorbit niciodată ce a fost în patrimoniu. Vedeți ce se întâmplă în patrimoniu și acum. Ștampile dispărute, ștampile duble, telefoane dispărute, plecate oameni cu telefoane, lucruri mărunte. Alea mărunte sunt. Plus celelalte, care știți, licitații acordate, încredințate în altă parte și așa mai departe. Firme care fac șterfracul, nu șterfracul. Lucrurile astea nici nu le spuneți. Păi dacă tot ajunge la un moment al adevărului, haideți să-mi spunem. Poate am greșit aici, dar nu, aici s-a rămas o greșeală. Nu, să nu folosim termenul manual cu spegime de absolut nimic. Încerc să prezint lucrurile înainte ca ele să pornească pe o cale complet greșită.